Mi-a arătat așa că mă da. Domnul să ne binecuvânteze. Domnul să ne binecuvânteze. Ce?
Eu am făcut bine. Așa am plătit. Ia, ține așa, nu? Pune și mie pe arță, bă. Bă, pune și mie pe arță. Fac o poză, da? Da, astea de filmare. Bă, mi-ai pus șuc. Eu, mă! De când ți-l-am pus? Dar nu, dar până la cât? Până la 6? Nu, nu. Da. Nu jumătate de oră. Da? Eu nu știu. La Crăcioș. Un moment de liniște. Spuneam, îmi pare rău că trebuie să plec și să plecăm. Dar oricum, voi rămâne și aveți un loc special în inimile noastre. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru fiecare dintre voi care ați fost parte la această sărbătoare. Mulțumesc fraților din Podoleni, fraților din Tecu, fraților din Cornești, Bacău, fraților din Cornetu, mulțumesc mult, Dumnezeu să vă binecuvânteze. Poate cu alte ocazii ne vom mai întâlni și ne vom bucura. Amin? Amin. Fratele Mitică este aici în sală. Fratele Mitică rămâne în continuare cu voi aici și spre finalul fratele se va ocupa și va încheia cu mulțumire. Dumnezeu să fie cu voi! Amin. Dar Dumnezeu să fie și cu noi! Amin! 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 Rămână cu voi, fraților! Bă, uite, stai acolo! N-ai voie! Ha? Da. Ha? La Izvoarele va fi seara de rugăciune pe data de 2 decembrie. Acei care vreți să veniți începând cu orele 19, va fi seara de rugăciune la Izvoare. Așadar, vă invit și și frații din Tecuci. Poate s-au auzit fraților, da?
la izboarele pe data de 2 decembrie, orele 19. Cum ești din independent, în Piscu, până în independență face spre Pechea. Prima localitate și spre ieșire pe partea stângă, acolo e scrie Biserica Pentecostală Izvoare, da? Nu, nu, aleluia. Zice doi.